1989, în Lugoj, exista o singură parohie ortodoxă cu două biserici. Cum una dintre ele aparținuse bisericii greco-catolice, înainte de interzicerea acestea în 1948, a fost retrocedată după Revoluție, lipsind de lăcaș de cult o bună parte a credincioșilor ortodoxi. Aceștia, din urmă, reorganizați într-o nouă parohie, au pornit alături de preot în 1993 la ridicarea catedralei, sfințită săptămâna trecută de un sobor condus de chiar Patriarhul României, preafericitul Părinte Daniel. Duminică, 5 iulie, enoriașii Lugojului, ai Mitropoliei Banatului, dar și ai altor eparhii din țară, s-au adunat de la primele ore ale zilei în fața noii catedrale ortodoxe, cu hramul Învierea Domnului, ce urma să fie sfințită sub păstorirea întâiului stătător al Bisericii Ortodoxe Române, preafericitul Patriarh Daniel. Odată cu intrarea noii biserici în circuitul lăcașurilor de cult, a fost lărgit cadrul asistenței religioase pentru credincioșii lugojeni, cadru ciuntit imediat după Revoluție, ca urmare a retrocedării bisericii Pogorârea Sfântului Duh în beneficiul bisericii greco-catolice. Se cuvine menționat faptul că retrocedarea a fost făcută pentru a asigura pacea între credincioșii creștini în spirit de dreptate și de vădită frățietate, cum consemnează analele parohiei, de către preoții orașului împreună cu înalt preasfințitul Nicolae Cordeanu, mitropolitul Banatului, absent de la ceremonie din motive de sănătate. Astfel că ridicarea unei alte biserici a devenit o necesitate. Protagonistul acestei dintâi etape din viața nou înființatei parohii a devenit preotul Mihai Sidei. Cine este acela împăratul slavei? Odată cu prima cupă de pământ escavat, la 1 septembrie 1993, a început și lungul șir al strădanilor, dar și al piedicilor, care au fost parcurse grație răbdării și devotamentului enoriașilor. Nu au lipsit nici șicanele din partea actorilor politici de la nivelul autorităților locale. Bună oară, o sumă alocată de primar chiar în primele 3 luni de la înființarea șantierului, aprobată de consilieri români, maghiari și germani, a fost imputată apoi bisericii, în 1994, de 2 ori și jumătate, ca urmare a intervenției Curții de Conturi, mobilizată de potrivniciile politice. Astfel că resursele financiare pentru această biserică, apreciată de către toți cei care au privit-o cu atenție și pe din afară și pe dinăuntru, drept o splendoare ortodoxă, au provenit covârșitor din partea donatorilor particulari și, într-o măsură mai mică, a unor instituții ale statului. Atât cât Dumnezeu îmi va da zile, cât Dumnezeu mă va ține sănătos, nu voi renunța la lupta în continuare, cum am luptat și până acum, să mai pun ceva în urma mea. Faptul că am fost distins astăzi cu Crucea Patriarhală, pentru mine este o bucurie reală și o consider o răsplată a muncii, dar nici această cruce nu mă aparține în totalitate, o bucățică foarte mică din ea, dacă mă gândesc la mulțimea credincioșilor care merită această răsplată. Ținând cont că sunt în capul turmei, că sunt păstorul lor, poate că ei simt această bucurie că păstorul lor cu care ei muncesc, care îi păstorește, a fost distins, dar recunosc că meritele reale sunt ale acestor oameni care au stat în jurul meu și m-au sprijinit. Marca specială a acestei zile, încurgerea canonică a slujbei de sfințire a catedralei, a Sfintei Liturghii, a întâlnirilor firești dintre credincioșii lugojeni și înalta ierarhie, precum și a agapei creștine, a fost constituită de căldura specială a atmosferei, creată de emoția reîntâlnirii, căci Patriarhul Bisericii Ortodoxe Române este fiul acestor locuri. Din delegația patriarhală au făcut parte preasfințitul Timotei, episcopul Aradului, preasfințitul Lucian, episcopul Caransebeșului, preasfințitul Paisie, episcop vicar al Arhiepiscopiei Timișoarei și preasfințitul Siluan, episcopul românilor ortodoxi din Ungaria.